Mămică, bună, ce faci, mămică? Îți trimit un video ca mesaj, că înainte sau chiar și acum, tot îi primit așa, să faci video ca mesaj, că doar este audio registrare și trimiți pe WhatsApp ca mesaj. Și m-am gândit să fac un video unde mai vezi, îți vezi băietul. Mamă, las că mama așteptă gândi, acădeam o săptămână de când nu mai fumez. M-a oprit, mamă, dar de data asta îți spun că e pe toată viața. Eu n-am să fumez niciodată în viața mea. Eu m-am jurat iară, eu mi-am jurat lui Dumnezeu că n-am să mai fumez niciodată. Și i-am jurat ca să trăiesc numai prin cuvântul lui și numai prin voia lui, prin voia lui numai să trăiesc. Și altă viață nu vreau să gust în afară de viața lui care ne-o dă el și care ne-o dă și la alții. Eu altă viață nu vreau să gust. Îs bucuros, mamă, sunt fericit, așa cum ne-a spus matale tot timpul, îmi spune când eram mici și plângeam. Mamă, dar plângeam, eu ne-aduc aminte, plângeam, mă făceam vânăt, cum de tare plângeam. De atât că mama m-a scăldat, când eram mic, m-a scăldat cu lacrimile matale. Și acestea au fost lacrimile matale care m-au îmbrăcat cu Duhul Sfânt. M-a îmbrăcat cu Duhul Sfânt când mi-ai spălat cu lacrimile matale. Ei, mă rog, cum ai plâns ca o femeie, dar eu am plâns ca un bărbat când eram. Și mamă, cum îmi spuneai, ai picioare, ai mâini, ai cap, ești sănătos, ți-am dat viață, trăiește viața. Mamă, îți mulțumesc, mamă, pentru viața care ne-ai dat, sunt foarte fericit, îți mulțumit, mamă. Și nu știu ce, hai că a murit fratele matale, îmi pare rău, dar și tot Ninan și mai rog, l-am plâns și eu când mi-a fost Nan și nu-i fratele matale, ori nu-i fratele matale, mamă, ei cumnat sunteți, ori ce mai țineți, eu nu știu cum spun pe română, cumnat sau necumnat, nu știu cum, nana ți soră și suntem neamuri tăți și el nini nan și mă rog, ne-a fost și undeva au avut și el loc în inima mea. Mișa, acum îl cheam pe dâns, nici nu știu, Mișa îl cheamă, eu știu că îl cheamă nanu Mișa. Și știu că era burdănos, nu pot să ne aduc aminte cum arăta la față, dar era burdănos și vorghea și pleac. Nu mai țin minte cum arăta. Ei, mă rog, Dumnezeu să-l ierte, mamă, să-l ierte Dumnezeu pe nanu Mișa, să-i șibă țărna ușoară. Eu îți fac video azi, că mă gândesc că azi sunteți la mormântare, dar nu contează. În orice caz să-l ierte Dumnezeu, să ierte toate păcatele care le-a făcut conștient și inconștient, să ierte pe toate. I-am aprins o lumânare, mamă, n-am numit și am zis pentru toți morții care mă cunosc și care eu îi cunosc și pentru n-am numit și am aprins o lumânare și mă rog. Și o să să închis biserica. Că am fost azi, am stat vreo 2 ceasuri la biserică, da. Și am făcut vreo 2 videouri, mai ascult muzică, mă mai învârtit și eu pe teritoriul la biserică. Și mă uitam într-o poză, arătam fix ca o șoară, mamă. Dar eu știu că eu iubesc șoarele. Așa de tare m-am bucurat, mamă, când am văzut poză și mă uit că arăt ca o șoară boită. Mamă, m-am gândit, mamă, nu știu de ce, dar vreau să-mi fac o tatuirovcă aici, în frunte, să fac cruce și Iisus Hristos,
pe Iisus să-mi fac o tatuirovcă cum Iisus e șede bătut în cuie pe cruce și vreau să aport pe Iisus pe fruntea mea. Că eu sunt fratele lui Iisus și vin din numele lui Dumnezeu și pentru Dumnezeu trăiesc, pentru voi trăiesc, mamă. Și vin în numele Lui și mă gândesc și dacă l-ai purtat pe Dumnezeu toată viața pe frunte, dacă tot vreau să devin preote, mamă, de ce să n-l port pe Dumnezeu în frunte, să vadă lumea când mă vedea, să vadă, aici să-i numele lui Dumnezeu, să vine de la Dumnezeu, da? Și să nu port ca alții în frunte cu 666 numerele diavolului, numele dracilor. Dar să-l port pe Dumnezeu în frunte, așa cum îl port la gât, așa să-l port în frunte, în minte, în cap, în suflet, în inimă și cu Dumnezeu. Mamă, las că eu eram bolnav tare, că eram bolnav atunci mitel, când eram mitel. Și mult timp am bolit. Mamă, dar Dumnezeu mi-a deschis ochii. Cum? Mi-a deschis ochii ești de carne și mi-a deschis ochii ești de lumină. Mamă! Of, Doamne! Oh. Mamă, Dumnezeu ne-a spus că atunci, anul trecut, când trăim pe drumuri, ne-a spus că ai murit. Dar eu pe Dumnezeu îl iubesc și eu îl cred. Și eu cred orice cuvânt, orice îmi spun, eu îl cred pe dânsul. Și ne-a spus mai multe ori că ai murit. Și, am plângeam și ne-a spus că ai murit așa. Ne-a spus că ai murit așa. Și dar eram în cimitir, mamă. Și când am văzut ce s-a întâmplat, și ne-a spus Dumnezeu că așa s-a întâmplat așa și ne-a arătat niște poze, am văzut în minte. Și mamă, așa de tare am plâns că am ridicat capul la cer și urlam și m-am apucat de cheptul, m-am zgârem cheptul cât de tare mă durea sufletul când, da, asta e o lecție, asta e iubirea lui Dumnezeu. Pe Dumnezeu, cine iubește, pedepsește, da? Și mamă, de vreo 4 ori ne-a spus că ai murit și a 4 ori până am avut speranță și am dovedit și ne-am adus aminte totuși numărul de casă și te-am sunat și ți-am auzit glasul, mamă, să spun, mamă, că Dumnezeu o să arăte, să-ți spui, când ești la Dumnezeu, Dumnezeu o să arăte și o să-ți spui cât de tare te iubesc, mamă, că iubirea asta e adevărată, mamă. Că ești mamă, m-ai făcut și îți mulțumesc pentru viață și îți mulțumesc pe mătale și prin Dumnezeu am aflat ce înseamnă iubirea și pot să iubesc pe alții și iubesc alți oameni, mă iubesc alți oameni și pe mine și sunt mulțumit în fața mătale, mamă, și sunt mulțumesc lui Dumnezeu pentru viața asta și pentru tot ce am, mamă. Eu sunt fericit, mamă, eu sunt bogat, eu sunt un om, eu cel mai bogat de fața pământului, mamă, că eu am o mamă și am pe Dumnezeu pe spatele meu. Mamă, Dumnezeu șede și dansează pe cap la mine și șede pe umerii mei. Mamă, mai bună noră n-ai să ai ca Cristina. Și mai bun ca Cristina nu-ți o caut, nu-ți caut. Cristina, vrei, nu vrei, acceptă Cristina, e femeia mea și nu mă fă să mă răzgândesc. Așa că nu mă fă să mă răzgândesc. Eu altă, mamă, cum ne-ai spus, mătale, și o sunat, o trimis cineva de pe lume și eu o сообщение, o scrisoare, mamă, eu am primit scrisori și mesaje am primit
sute și primesc și amu de pe fața ceilalt, de la și am văzut și duhuri și suflete am văzut și am văzut și energii și toate feluri de lumea așa nevăzută și am cu strigătul meu la Dumnezeu, Dumnezeu m-a auzit cum din cer, cum strigam la ajutor să mă ajute, mamă. Masale nu știi prin ce am trecut, mamă, nu pot să închipui, nici nu pot să spun cuvintele, nici nu pot să simt cuvintele prin ce am trecut, mamă. Dumnezeu să arăți tot. Dar nu contează, că pe fața pământului se întâmplă mult mai, ca sunt și amui, mult mai strașnici. Lasă Dumnezeu să arăte. Dumnezeu are lecții pentru tăți, mamă. Все, mamă, hai te iubesc, hai grijă, matale.